În el mars, femeie trădată. Când lacrima trădării îmi ștergeam, tu unde ai fost? Pe unde te plimbai? Când sufletul îmi zdrobit era, de ce îl nimiceai și tu mai tare? Mi-a rămas doar o memorie afectivă a propriei mele vieți, memorie ce a stors din întâmplarea mea de a fi esențialul. Aici se află și trădarea. Mi-am fost destul, Sisif rostogolind din patima iubirii un bolovan cumplit de greu. M-am învârtit îndeajuns în cerc, nebunindu-mi mintea cu idealuri despre oameni, iertând într-una și mereu aceleași casne. Mi-am aruncat de multe ori inima însângerată în cușca superbei himere, punând gust de absolut în oameni aproape hiene. Nu spun că am obosit și zgoală, deși dreptate am. Pun lumea mea la îndoială cu o judecată grea, plecând de lângă ea tot mai departe, lăsând în urmă iubiri moarte. Nu mai sunt Sisif, rostogolind din patima iubirii un bolovan plin de iluzii amestecate cu nimic. Mi-e atât de la îndemână să scriu, iar câteodată paralizez, prefer să nu mai rămână gând scris pe undeva, să moară toate în mine, cum în mine s-au și născut. Trădarea este un copil obraznic născut de alții în mine, dar nici eu nu prea știu cum să o părăsesc la vreo casă de copii dubioasă. Nu așa sunt toate casele de copii. Și o port cu mine în amărâta asta de viață, e doar un puternic gust despre relații. Și trădarea asta de orice fel mă face să fiu iar copil. Absorție totală. Și atunci uit că a mai crescut un copil în mine, crescut de mine odată cu trădarea. Speranța. Sunt salvată. Mă taie și mă rupe până la gând un soi de dor neînsemnat, nedeslușit de cuvânt. Mă zbat în lunatic amurg prin mări nesecate, pline de lacrimi uscate, ce curg inconștient și poate absurd. Mă latră un câine, îmi spune să fug, mă mușcă o stea tremurând. Habar nu am unde să mă ascund, de mine, de tine, de noi amândoi, de vise spălate, de recile ploi, de luna nebună care îmi fură mereu zile curate, lăsându-mi nopți neuitate, trădate și încă blamate. M-am obișnuit de mică să plătesc și pentru greșeala altora. Am fost mereu dispusă să o fac. Dar chiar de era la modul ideal, pentru că iertarea nu făcea tandem cu uitarea, nu știu de ce nu pot să o fac nelimitat. Se pare că îmi lipsește o virtute, aceea de a îndura la nesfârșit trădări care mai de care mai năucitoare, iar sistemul meu de supraviețuire nu e mereu dispus să funcționeze continuu. Așa am învățat cu sufletul meu făcut praf și țărână că poate nu e tocmai cea mai cumplită trădare să lași oameni în urma ta, să poți să pleci de lângă ei. Întotdeauna am fost trădată și înșelată, așa mi s-a părut mie, dar după moartea care m-a cuprins de fiecare dată, am eu ceva în vintre și mai uit. Atât de bine, încât atunci când încep să-ți lipsesc și mă vrei iară, mă întreb uimită și amuzată, cine ești? Câteodată îmi vine să-mi vomit ideile astea pe bază alunecoasă de prietenie și mă gândesc de unde până unde tot să trasez finețea asta de linie ce înseamnă trădare. Trădarea în prietenie. Cam greu de definit, nu? Dar și mai greu de simțit. Uite, mă gândesc că sunt, sau cel puțin par, un prieten fain, dar asta vine doar din toleranță. Probabil pot fi suspectată că nu sunt loială, adică părăsesc repede de corabia asta. Chiar de că sunt încântată și doresc totul din prima secundă, de nu ești conștient, la o mică adieră îmi pun colac de salvare și mă arunc. De ce fac asta? Abar nu am. Sunt poate prea sensibilă.
Am simțit și eu, ca și voi, trădarea aia crâncenă care doare cumplit. Mă întrebam cum poate să doarmă seara cu capul pe pernă știind clar care e costul pentru mine. E faza aia de metastază. Ești în plin colaps, nici un anestezic nu e așa dulce să-mi duplece genul ăsta de amărăciune, nu? Am putut să trec peste? Oho, cu câtă nonșalanță! Sunt o fire iertătoare. Iert ușor, uit repede. Dar odată întâmplată una ca asta, îmi rezerv și eu dreptul de a nu-ți mai aparține așa frumos, cald, sincer, total. Poate niciodată. Deși exprimarea prieteniei mele în fapte va fi impecabilă, înăuntrul meu probabil că deja și eu trădez. Nu am deloc un gust amar spre ființare. Mă mângâi o detașare cu mult mai dulce și nevinovată. Nu vă sfiiți, puteți să degustați și dumneavoastră. E cu efect terapeutic. Privești adesea cu mirare, iar viața ta nu-ți mai pare atât de anapoda și începi de acum să ceri iertare acelui timp din viețuirea ta când te-ai simțit aproape lângă moarte și viața te incomoda. E important că am reușit să fac trădării un altar? Eu cred că da. După ce află despre toate de a fi rapăr, îmi pune o oglindă în față ca să mă pot vedea, iar uneori mă ceartă. Îmi spune, ai răbdare, ai să înțelegi cândva neprețuita lecție a mea. Mă întreb adesea cum aș fi fost dacă nu mi-ar fi dat să trăiesc tot ce am trăit. Iar când mă doare de nu mai pot să îndur, să fiu, ori să respir, mă întreb desnădăjduită de ce tocmai eu. Sunt atâtea femei pe lumea asta ce par bine, fericite, iubite, răsfățate chiar de destin. Cine și ce-o fi avut cu mine? Iar dacă iertarea e rostul la toate, nu ar fi fost corect să se împlătească cu uitare? De ce trebuie să fac următorul pas în viață știind foarte bine cât de găurite zac toate în subconștient? Mai bine o nășteam proastă. N-aș fi deconspirat răspunsuri la bucăți de amintiri ce sângerează continuu. Dacă mă întreb sincer, pe mulți am pus să traverseze propriul Rubicon, înnecându-se din păcate cu gâlgâieli pline de patim umane și sânge. Mă obsedează trădarea? Sigur că da. Am trăit-o în toate formele ei, în toate relațiile, încât anihilează orice încredere oferită cu dezinvoltură. Încă nu știu să aparțin. La o oră aproape târzia unei toamne, am încercat să fug undeva, același sentiment greoi, de parcă-s neștiută de cineva ori de toți. Același tumult profui de incontestabile nelinii și trădări mi-au fugărit pașii către nicăieri. Și acest nicăieri cu acest niciunde provoacă pe rând sau la oaltă emoții ce mă plimbă dement în contradicții aproape mortale. Mă simt ca un melc ce nu mai are casă, deshidratat și obosit de lungul drum, țintuit locului de aerul rece, dramatic, prea umed al acestei nopți de toamnă fecioară. N-am avut unde să fug în liniștea aia de plină în care mă regăsesc pe mine toată. Mi-ar fi plăcut să nu întâlnesc țipenie de om. Mi-e tare dragă noaptea. Atunci îmi aparțin pe de-a întregul, iar peste zi vă car pe toți în mine, știind câtă bucăți lipsă din strania în ființă voi simți. În nopți cu lună plină și vise trunchiate, făcute praf, mereu fărâmițate de trădări atât de disperate, eu nu mai sunt eu. Mă plimb indolent pe străzi aglomerate din mintea mea, plină de lume multă și oameni puțini, înghesuiți toți în abatorul de amintiri. Aceleași cadavre vin care încă mai pulsează inimi tranșate în bucăți de trădări în amor, perfide omoruri cumplite care încă mai dor. Mă trezește o ploaie prea rece ce tânguie în geam, îmi șoptește să fug, să alerg așa pustuită cum sunt, să nu mai îmi pese că noaptea-i prea noapte și grea, să las lumea întreagă în urma mea.
Am învățat în timp să nu mai înșel nimic din mine. Nici femeia care știe să plângă încă tăcut cu fața lipită, strâns în pernă, schimonosită de durere, dar nici pe cea plină de devotament în relația pe care o are cu extazul. Nici pe copil bucuros că a trăit în paradisul lui, nici pe cel rănit de iadul altora ce trebuiau să-l protejeze măcar de ei înșiși, dacă nu puteau și de alții. Nici pe mama ce dă copilor libertate absolută, nici pe mama care este acolo, mereu lângă ei când rătăcesc pe drum și vindecă răni ancestrale emoționale. Nici pe femeia care știe să iubească un bărbat, nici pe cea care nu are poftă să fie doar o bucată de carne pentru el. Chiar așa, nu mai trădez nimic din ceea ce sunt. Mă trădează emotivitatea, perfect. Îmi scoate viscerele toate pe din afară și redevin copil. Același de când eram mic și simțeam la fel. Nimic nu s-a schimbat în mine structural din această imposibilă trăire. Mor de ciudă când simt asta, paralizie totală. Dar când se termină, îmi sunt cum nu se poate mai treagă. Realizez că lumea încă nu se descurcă cu hipersensibilii ei. Prin ochi de stridie de masă, văd, simt, cumva între deschis, apropieri, o recunoașteri, din ancestralul meu abis. Mi-a atât de la îndemână această tare îmbrăcătură, o biată aspră carapace, ce numai perle știe face. De asta dată nu mai e cu insomnie, ci doar cu un plictis. Am fost cum nu se poate de sus, cu stări și emoții de adolescent îmbătat de prima dragoste, de mândrie, de liniște, de trăiri în care simți realmente suspendarea. Iar acum nu mă hrănesc decât cu desfrâul unor cărți de joc pe care ne teamă să ni le arătăm. Blufăm la maximum. De obicei îmi place, răspund provocării mentale unui astfel de joc, mai că acum o roade și oboseala și trădarea, dar cel mai mult plictiseala. Nu mai vreau nici adevăr, cad deseori în penibil. Jucăm o carte a ridicolului extremă, dragul meu, căci despre tine este vorba. Mă întreb dacă și cât de nesățioasă sunt în a-mi produce emoții, în a le trăi, și asta mă dezarmează. Mi-ar fi plăcut, aș fi dorit, ori visat la altceva. O viziune peste timp, noi reguli ale jocului, care să mă facă să îmbrac cea mai frumoasă haină de penelopă din viața mea. În schimb, mi-ai pus haina zdrențuroasă a trădării, în care sufletul meu liber urlă. Ce deplorabil! Și sfârșitul, dar și drumul până la el. E absurd să spui cuiva cum trebuie să simtă. N-a fost gură întâlnită sau ochi care să-mi spună altceva. Toți specialiști notori în a te îndruma și a-ți arăta cu degetul, aceasta e cărarea ta. Au pus zăbrele ba inimii, ba minții mele și am fost ades vânată de năluci printre macabrele uluci ale acestor lumi atât de false și nedrepte. Știi și tu cum e. Folosești potențialul tău în funcție de adversar. Direct proporțional cu trădarea administrată atunci când ai crezut mai tare. Dar să știi că nu se moare iute. Părerile de rău și toate regretele te vor măcina toată viața. Aia care ți-a mai rămas de trăit și în care o să mă tot cauți în alte feminități negăsindu-mă. Ai nevoie doar de timp. Timp să te ridici de jos, de acolo unde te doare și ești furios. Îmi pare atât de rău că treci prin asta, îmi cer iertare. Ce să fac? Așa fac la trădare. Dacă dai, la replica mea abia de te mai poți mișca. Un gândac din astă vară, mizând totul pe decor, se găsise într-o seară să se arate binișor pe o foaie de hârtie plină ochi de poezie.
Se întâlni și cu înțânțar, ce zăcea înmărmurit, nemișcat, deși hoinar, simțindu-se nelămurit. Fluturașul de paradă dă iute din arupe, nu voia nici el să piardă drama fetei de o clipă. Se întâlniră toți deodată, fata neagră să o vadă. Se întrebară, ce-i cu ea? De ce plânge ea așa? Lacrimi mari îi cur pe față, mâna îi tremură nebună. O, femeie, nu ea bună, doar trăiește și învață. Ea suspine și mângâie, fața lui cu ochii închiși. Ea suspină și nu știe drumul din acest desiș. Bineînțeles că spun despre visuri trădate, oricui. Și vorbesc enorm de mult, doar să o înțelege sau măcar să o asculta. De auzi se aude, de a ieși atât de deranjant. În propria lume creată de mine, de imaginații, informații și musai și alții, este așa. Cu tot soiul de dependențe, în care preamăritul rege este alcoolul. Distrugător feroce de destine, prinț fermecător care îți poate smulge și zâmbetele din amintiri. A distrus orice destin întâlnit încă din copilărie. Unii dintre cei pe care i-am iubit nu au putut să lupte cu el și mi-a luat. Iar când și când îi e poftă iar. M-am născut într-o familie și o lume în care l-a fost scenaristul, dar și cruntul regizor al multe întâmplări nefirești de viață. Miraj îmi ești și mă numești fantasmă, aceeași întâlnire ce o transformăm în grotesc, în cataplasmă. Și nu e timp și nici stipenie de om care să-mi ostoiască dor ori nebunie, doar simt că noua noastră Hiroshima se cava iar izvor de apă vie. Și atunci îmi scot o inimă și niște viscere afară ca tu să poți mă sacrifici iară. Și-mi port același vis nătând, urlând de dorul tău, plângând. Mă gândesc la toate și pare că, de fapt, la nimic. De aceea jugintă monedă cu fațetele ei, totul sau nimic, dau prin buzunarele hainelor pe care le îmbrac zilnic, an cu an, amestec prostia mea crângene cu momente de necuprinsă genialitate și mă întreb adesea care mi este rostul. Visez la o casă de schimb valutar emoțional etern imbecilă în care să dai totul primind cu aceeași dreaptă măsură și așa să scap de presupusa strălucirea ta care îi îndepărtează pe ceilalți. Aș vrea, cu tot cum mi-ar plăcea, să fiu cea mai simplă femeie și mi este dată să fiu reprezentative. Prin mine trăiesc adesea toate femeile acestui univers și de-aia nu pot fi încă cuprinsă. Hilare, trădătoare măși purtăm în noi de mii de ani lumină și nu încetăm a ne căuta doar pentru a ne găsi în celălalt. Îmi bate ploaia rece în geam. Mă strigă iar cerul, îmi urlă povești despre cel pe care nu-l am. Același frumos, trist și infam. Stau înfrigurată să ascult despre dorul și jalea care-mi chinuie calea de mult. Mă bânduie nopțile, mă caută în gând, încă mai știe să-mi scoată afară viscere smulse, să le arunce în vânt, să le îngroape în pământ. Rămân fascinată ca blestemată. Aceeași moarte vie, mută și goală, fără pic de cuvânt. Să nu stai vreodată schingiuit de dureri incredibile, să te gândești cum de-am putut. Întotdeauna am eleganță în jocul încrederii totale în celălalt, în legământul iubirii în care poate celălalt mimează, manipulează, lovește ori terfelește. Dar apoi, perfect supradimensionată mi-e trădarea, exact cum a fost și a ta pentru mine. Doar că eu merg înainte, oarbă, schilodită, umilită, lovită, destrămată și întregindu-mă cu o nouă iubire, cu un nou început.
renăscută. Iar tu o să rămâi înțepenit în sindromul celui care și-a permis să mă piardă. Ce aromată perfidie! Să poți să fii regele unei regine și să alegi să fii doar sclavul unor trădări. Arde-te, ar focul, îmi spunea când eram doar o copilă. Când îi venea să moară de durere, mi-o pasa mie ca și cum aș fi putut descurca o viață întreagă cu cuvintele ei de incontrolabilă ocară. Plângeam până suspinam și o imploram în gând să mă bat. Dar ea nu se oprea. Simțea adesea nevoia să-și vorbească sieși despre nenorocita ei de viață și uita că cea din fața ei eram eu. Cum am făcut fața acestei trădări a destinului ei care l-a hăcuit de atâtea ori pe al meu? Păi am iertat-o. Mi-a luat ceva timp să descâlcesc toate istoriile, rănile și visele ei. Dar am iubit-o și am ascultat-o doar odată. Femeia din mine arde până la cenușă. Las focul originar cel al pasiunii să mă vindece. Ce zici, mama? E bine așa? Cine oare să iubească ființa imposibilă care sunt? Același melanj de stări contradictorii, femeia magmă, perfid trădată, ce arde izbucnind în râs nestăvâlit, iar alteori în plâns. Același copil timid și încrezător, un pusnic emoțional în frumusețea lui a fi, același vechi nebun înnebunit de verbul a simți. Din încrâncenarea de a fi și a simți altfel, de a-ți depune icrele în amonte și nu în aval, nu știu tot timpul ce iese. Iese o femeie stranie pentru majoritatea, asta pentru că nu au cum să te cuprindă. Ești mult prea fațetată, multifațetată. Mai este o femeie care renunță la ea pentru a se împlini prin ceilalți. Ceilalți de care îi pasă ei, se înțelege. Să nu uităm că mai rezultă un fin observator al jurului și împrejurului și o rafinată persuasivă a minții celor care nu pot mai sus, mai altfel. Pe ei îi va duce acolo firesc, fără să-i pese cât durează, cât o costă sau care va fi factura pentru ea. Nu poate altfel. Așa știe ea să se bucure. Asta o gâdilă, așa se amuză ea în viața asta. Când tu, trădat de lene, de copilărie, de alții, ajungi să decojești toate cele ce te-au paralizat și aproape că strălucești. Mereu face o listă suspectă a unor prioritare personaje în care semnătura ei abia de se întrezerește pe ultim loc. Ce cumplită infamie! Hărțuiți de viață, cu nopți furate în care ei s-au întâlnit nu doar trupurile, ci și rănile, nebuniile, descurajările, păcatele, idealurile, ne lăsăm unul pe altul la răscruce de drum. Și fiecare merge ba ferm, ba șovăind, ba cu bucurie și mici împliniri, dar fiecare știe ce a lăsat în drum. Mi s-au tot pus haine grele de Penelopă, șoptindu-mi se în adânc de minte și de suflet să aștept. Și nu oricum, am înțeles că mereu a trebuit să mor, trăind dintr-o dată fără mic din el. Am răspuns acestei bolnave trădări cum am știut eu mai bine. Am trăit orice, cu oricine am vrut, pentru că și eu pot trăda. O fac supraviețuind, nepăsându-mi cât de tare doare această supraviețuire. Și nici cât costă ea, important era doar să pot respira. Dacă tot trăiesc atât de altfel și altcumva, trebuie să-mi asum și încăpățânarea care vine la pachet cu o hipersensibilitate născută. Așa simt, iar asta, oricât de greu ar părea pentru mine, dar și pentru ceilalți, la asta eu nu renunț. Habar nu am cum e să ai viața interioară liniștită, liniară, asezonată cu zen. Asta neînsemnând că nu am parte de stări de grație în care obosesc să mai tot aflu sau să înțeleg. Dar structura mea e învolburată, e vie, așa sunt și așa îmi place să trădesc turma.
trăind, iubind, hulind, adorând în stilul năstrușnic care te echetează între bizară. Nu fac nimic din ceea ce trebuie făcut. Fac totul doar așa cum simt. De judecat și de arătat cu mâna oricum nu scap. Atunci, ce rost mai are să-mi trădesc ființa? În acea zi, exact la 10 ani după ce m-a păcălit că a murit, am scris ceva iute febril ca să nu se risipească de frică. Am fost atât de îndrăgostită de el, încât orice mi-a făcut, mi-a plăcut. M-a trădat cumplit, mi-a arătat nonșalant întunericul care l-a stăpânit. Beția din el a fost vorace. Și știu că m-a trădat cum nu se cade, dar l-am iubit. Atât de mult, atât de tare, atât de inocent și frumos și cald cum numai o copilă poate să adore pe tata. L-am căutat cu patin în orice iubire trăită ca femeie, dar am greșit. Atunci abia am dat nas în nas cu indiferența, cu superficialitatea șoaptelor, aceleași rând care îți măsoară neputința. Tata a fost un copil răpit de demoni, neputincios în a se smulge lor, ducând cu sine greșelile altora. M-a învățat cum e iubirea și care sunt felurile în care ea poate trăda. Dar când iubești pe cineva, iubești cu totul. Fiecare avem un iad ce simte nevoia de a fi iubit și îmbrățișat. Abia când am înțeles asta, am putut să-l iert și l-am condamnat la nemurire. De atunci, este de-a pururea cu mine. Se împrăștie gândul trădat în mii de fărâme și tac. Se înghesuie lumea în visări netrăite, absurde, ce zac într-un abis unde stau în morminte cu minți. Atâtea speranțe ce ne transformă în sfinți. Se împrăștie gândul fărmițat, e praf și pulbere, să dăruiește oricărui haos întâlnit, nelimitat. Cât rezistă o iubire să supraviețuiască în iluzie? Câte frunze mici de salcâm să tot numeri, mă iubește, nu mă iubește, ca să vezi care e răspunsul la întrebarea ce-ți erodează mintea și găurește sufletul. Odată am auzit acest dement adevăr rostit cu ciudă pe care l-am iubit apocaliptic. Nu am fost niciodată îndrăgostit de tine. Și doar așa am mai trăit o noapte din viața mea stranie în care am mai înnebunit odată. Am plâns și am urlat mai abitiri ca animalele înjunghiate de proprii stăpâni, de plin colaps. A fost cea mai dură trădare? Da, zămislisem împreună un vis super și pultam pe al doilea împântec. S-a născut plângând cu lacrimi. L-am iertat? Bineînțeles. Chiar dacă îți mai face crute ce s-a scăpat de nebună, o să înțeleagă până la sfârșitul vieții ceva despre a iubi. Mi-au fost țesute în destin atâtea trădări doar ca să cunosc iertarea. Aș muri de mult dacă nu ar fi fost acesta scopul. Nu știu de unde o am, cum a crescut în mine, cum de mă liniștește întotdeauna după marile apocalipse ale vieții mele. Ea este inorogul meu alb care mă ia călare deasupra omenirii și mă duce direct pe pământul izbăvirii. Nespus de goi, necunoscuți nu suntem. Cumva, în stranile furtuni de dinainte și a marilor deșertăciuni, ne știm cu înfrigurare. Că mintea mie nebună și împustie o știi, o simți, dar nu poți altfel decât să plângi cum plâng și eu urlând de acum a neființei tale jale. Mă bulversează atât de tare uneori cuvintele. Loialitate. Ce forță are. În zorii vieții mele nu am văzut și nici simțit
ca să pot să o deprind mai târziu și eu. Nu știu să fiu loială decât mie însămi. Am fost singura cu care am rămas în cele mai tenebroase momente pe drumul acesta numit viață. Dar nici nu m-am putut lăsa până la capăt deznădejdilor atunci când era lehamite să mai trăiesc. Asta nu înseamnă câtuși de puțin că nu aș avea prin sânge destulă umanitate, ci doar că părăsesc repede o întâlnire dacă există strădare. Există și iertare, bineînțeles, dar odată schingiuită, încrederea nu mai pot fi așa loială. Adică nu mai aparțin idealului cu care îmi popoțânez fiecare întâlnire umană. Până la urmă, poate și loialitatea, ca și alte mărețe cuvinte, e doar un concept amărât și atât. Cine este loial cuiva sau unei idei până la capăt? Sunt un om ciuruit de propriile iluzii, credul și imbecil. Visând cu neastâmpări să trăiesc marile purități ale omenirii. Deocamdată, loială am fost doar vieții, loială voi fi morții. S-a uitat lumea la mine de mică, ba ca la un vis, de multe ori eram mai mult decât visa fiecare părinte să aibă așa copil. Ba ca la o ciudățenie. Nu le venea să creadă că din atâta mocirlă poate să crească așa ceva, atât de fragil, de noduros, de încăpățânat în a fi, de nestăvâlit și, cel mai dur pentru bărbați, de sălbatic. Am fost prea mică să pun măcar o cărămidă la zidul ăsta greu ce mă înconjoară. Am fost zidită de vie dintr-o supremă tălădare și m-am lăsat apoi dusă de viață inconștient. Neștiind decât să trăiești, mi-aduce întâmplarea, paralizând uneori de frică, orbând ca dependenți din pocalul sufletului meu sfânt. Sunt o femeie magnifică, așa mică cum sunt. Parcă și corpul mi-a paralizat și nu am mai vrut altă metamorfoză care să mă transforme într-o femeie dorită, râvnită de fie ce pereche de ochi masculin. Numai că asta nu a fost nici de cum o trădare de destin. Dimpotrivă, m-am putut ascunde cât mai bine și am ieșit afară din cochilie atunci când am vrut să mai trăiesc iubirea. Să văd și eu iară de unde până unde ține și ce-i cu ea. O cacealmă totală. Am brusat totul de la bun început, joc mereu în dezavantaj, dar plec atunci când văd că nimeni nu-i făcut să trăiască idealul bătut totuși în cuie în spiritul nostru. Și plec trist, ori plâng teatral și suspinând când sunt abandonată. Trădesc și eu cum pot pe toți, cu aceeași veșnică oca. Dacă mă revăd pe repede înainte întreaga viață, sau ce mai fi rămas din ea, nici nu mai știu la ce poveste să mă mai opresc. Am însă plin de petice înțesat cu întâmplări care mai de care mai umane, fără a le cataloga ironic pe unele inumane. Asta este deja îndesat în firea noastră. Am dat fiecărui om tot ce am mai vrut mai bun și am înșelat la fel de tare și de dur. Am fost exact ca o oglindă prin care ne vedem impecabil, deși ne știm bine imperfecțiunile mizere. Eu nu-s nici pe departe o femeie născută să-ți fie pe plac. Eu sunt doar o femeie nebună de durere ce-și protejează singurul copil pe care nu l-a putut proteja când a avut nevoie. Crescută sunt de mine însă, nu am găsit în nicio întâlnire nici pic de mare ideal. M-am tot trădat și eu, sperând că oamenii sunt oameni. Eu nu am vrut decât să înțeleg de ce așa și nu altfel. Și să-mi salvez sufletul, salvându-i pe alții. Nu a funcționat aproape deloc. S-au salvat singuri, abia când au înțeles din lacrimile lor cum e să fii trădat de cineva care te-a obișnuit cu încrederea și cu iubirea. Atunci au plâns și s-au jelit mai abitir ca mine. Când cineva poate să urle înăbușit cu capul în pernă,
rămâi confuz, îl faci nebun ori traumatizat. Abia atunci când ești și tu supus trădării, îți plângi de milă că ai crezut, părea nevinovat. Nu, dimpotrivă, am vina de a mi te fi arătat în fix același gen de înșelăciune. Și abia atunci când au tău suflet făcut fâșii și dispersat, poate să plângă, eu pot pleca mult mai departe, sperând că ai învățat să nu mai calci pe flori, ori fluturi sau morminte. Năluca din mine se plimbă tăcut captivă într-un trup aproape gol și înfrigurat, udat de picături, de ploaie moi, ce-mi șoptesc neîncetat, s-ascult cu talpa piciorului glasul pământului însetat. Să simt tristețea morții unei frunze căzute prin păr, să-mi ascult aceeași patimă de a fi, același dor, să mă cutremur că încă mai sunt, să mă înfior. Năluca trădată suspină tăcut, atâta pustiu e afară, exact ca în gând. Bineînțeles că știu ce vor bărbații. Am învățat de prea mult timp ca să mai uit vreodată așa ceva. Au fost momente când am făcut o artă impecabilă din seducție. Mă pot juca cu mintea bărbătească doar dintr-o privire. Și cel mai mult mi-a plăcut să joc în dezavantaj. O femeie nesemnificativă. Și că cât o respingeai, cu atât o îmbăta jocul cuceririi. Într-atât încât i se părea că te iubește. Absolut. Erai cel așteptat de o viață. Dar asta doar până își deschidea porțile regalității sale și deși erai uimit de cât de misterios înfloresc toate acolo, aruncai cu mult noroi în orice șoaptă, cuvânt, ori mângâiere. Iubirea moare puțin câte puțin și odată cu ea și o parte din femeie. Norocul meu că nu pot să mor din dragoste. Nu mi-am lăsat niciodată până la capăt femeia din mine în mâinile niciunui bărbat. I-am plâns și i-am jelit pe toți până la prima îndrăgosteală care mă vindeca și mi-aducea o nouă ofrandă. Un suflet sângerând de bărbat pe care să-l pansez cu o iubire inegalabilă, pe care să-l trădez eventual exact așa cum și el știe trăda. Când ești copil și supraviețuiești de unul singur proprii morți premature, ai voie să pari nebun, ai voie să simți exagerat, ai voie să pleci de lângă oameni când simți că nu mai poți. Ai voie să scrii cum vrei tu, ai voie să-ți pară că iubești pe toți, ai voie să te joci de încrederea când ai tu poftă, ori mari disponibilități afective primăvăratice. Ai dreptul să fii cine vrei, când vrei, dacă vrei. Oricum m-am dăruit peste măsură, cum nimeni nu prea știe face. Ăsta e felul meu de a compensa trădări supreme, dar negurile nu se degustă nici la o cafea, nici la un pahar cu vin. Pe toți am implorat să nu încerce să coboare în adânc un nem de plâng oricând mormânt. Unii au fost mânați nu de iubire, cât de curiozitate. Când m-au rănit trădându-mă și i-au simțit ce ea urlet, abia atunci au înțeles cum e să calci pe cele sfinte. V-am zis că de la acea vreme eu pare că nu am mai crescut. Par mică și fragilă, e ca o capcană. Pot fi extrem de puternică și plină de forță dacă ai cumva îndrăzneala să trezești femeia din mine care trebuie să protejeze copilul schinguit de tine. De ce să minți? De ce să înșeli? De ce îi faci asta? Pentru că zrăni sădite și în tine de alții, de-aia, și pentru că ești incomplet și tu, la fel, nevinovat copil, bărbat sau om. Legați de lanțuri afective, răni pline de neajunsuri. Mai ții minte prin cât ai trecut și cât de viu îți mai permit să fii?
atât de viu încât să dai în cineva ce te iubește fără vreo măsură, așa schilod și însângerat cum ești. Am iubit pe semne numai nebuni, că doar nebun e cel ce iubește abia când mă pierde cu totul. M-am plictisit de această rețetă înșelătoare. Schimbăm acazul, cărând în spinare noi drumuri neumblate din lumea asta mare. Să ne uităm măcar puțin prin superficialitatea noastră și să observăm de câte ori ne-a tot trădat imaginația. Azi o invit la masă tăcerii, la priviri de față în față și o să recunosc, oricât de dur ar fi, de câte ori m-am lăsat trădată de această capacitate a mea de a-mi imagina lucruri, dar mai ales oameni. E cel mai simplu. Îți place ceva la el și începi să croșetezi, să-l împopotnesc cu imaginea de făt frumos, chiar de urât, pe care fiecare fetiță o are. N-ar fi rău nici asta, dar nu te oprești. Te duci până într-acolo încât îți spui că fără el nu poți să respiri, dar îmite să mai gândești or să fii. Ah, fetelor, hai să decojim puțin foițele astea de ceapă care ne tot fac să vocim după el. Poate tot imaginația, dacă o lași, îți arată că poți trăi fără abuzator. Cum e viața fără el? Culmea. E pe alocuri grea, dar știi ce? E extraordinară. Mi-am luat emoțiile diferite toate, aproape contradictorii, le-am turnat și malaxat într-o minte frumos de nebună, întreruptă uneori de goluri de memorie afectivă. Habar nu am să aparțin, am născut liberă, am supraviețuit independent marilor întâmplări și sunt atât de sălbatică încât pot înnebuni pe oricine doar cu firescul meu de a fi. Vreau totul ca la carte, exact cum scrie acolo, unde sunt arcenute toate iubirile ce au murit chiar înainte de secunda în care să se nască. Nu mă încătușați, nu mă plimbați pe eșafod în fața lumii întregi. Strig, mi sufletul bolnav, nomad și aprig. De la o nespusă vreme, observ că devin din ce în ce mai nesăbuită. Adică, având un numitor comun, niște arhetipuri emoționale prin care mă plimb psihanalitic, mă intrigă ideea ciudată că pot și eu să părăsesc. Chiar dacă supradimensionez întâlnirile și oamenii aduși în cale și îi pictesc cu suprarealism, ori îi decodific cu chei nevinovate, eu pot să plec. Ce-o fi cu mine? Îndur, dar poate nu până la capăt, ori poate mi-s prea sălbatică și liberă de acest grotesc numit de alții iubire. Îi judec aspru pe ceilalți? Așa o fi, de pare așa, dar câteodată îmi pare o sinistră ca cea ma orice întâlnire care se vrea ridicol de umană. Undeva, bine ascuns în amintiri, stă adevărul. A ceea ce ai simțit, ai fost sau ți s-a dat să fii. Restul nu e decât scenariul tău de supraviețuire ori gluma cuiva suspus care te vrea în rol principal pentru ceea ce a scris deja pentru tine. Odată însă tocite de timp și aceste amintiri se metamorfozează ca de la sine în clipe. Chiar și pentru mine această fanatică specialistă în superbe goluri de memorie. Și stai să te întreb... dacă chiar tu ai fost cea care ai trăit cândva, undeva, aceste clipe. Mă uit la pozele stocate în memorie și pot retrăi cu lux de amănunte simțirea tot ce a fost. Doar că nu mai doare. Câteodată mă amuz râzând, rânjind și tot e bine. Înseamnă că te-am depozitat undeva, te-am lăsat în urmă în gunoaiele strălucitoarei mele memorii. Asta da trădare. De ce mi-e sângele atât de năvalnic? Dar, patima, de ce e așa devastatoare? Și ce-i cu spiritul ăsta ajustițiar care mă face să sufăr cumplit? Păcat, suferința ar trăi trăită în tăcere, nu cu urlet. Tăcere.
tăcere. Aparențe create de tăcere. Am dăcutat de mult, deși spun multe. Nu trebuie uitată nici când ideea că am trăit mereu așa cum am simțit. N-am prea avut strânse legături cu gura spurcată și sloboda a lumii. Ea nu face decât să mă amuze după ce-mi sorb plânsetul. Nu țin la etichete și oricum de le-aș avea de ales, aș face orice să nu primesc în plic lozul cu eticheta câștigătoare, cum că sunt o femeie pe cinste. Eu nu sunt așa. Eu sunt doar Aniel Mars, cea care știe doar să trăiască viața cu disperare, cu nesaț și ceva plăcere frimesc, fie bolovan, fie admirație după caz. Dar puneți-vă la adăpost atunci când încălcați sensibila linie de demarcație a acestei femei puternic, amorale. Atunci nu faceți decât să vă jucați cu patima mea născută de demonii ce nu au fost ai mei. Am câteva trăiri în care am fost prin întuneric și știu cum fac atunci când doare. Un dans nebun și adesea iluzoriu. Credeam că-i fâlfâi de aripi într-un amor definitoriu. Sculată brusc și abrupt din somn, m-au fascinat, dar întristat aceleași pete de sânge vărsate de neom. Și am retrăit în inimă absurd același dans care a durut cu toate viscele în afară, să vezi măcar cum e să mă sacrifici iară. Să urlu tot, fără să-mi pese că morți încă există. Iertare pentru că îți dau de veste. Trădarea mea a fost, dacă stau și socotesc lucid, o bună însoțitoare în viață. S-a lipit și dezlipit de viața mea de multe ori, de câte ori era ei dor să mă vadă. Am stat cu ea de vorbă mereu când m-a curtat. Chiar și când mă vizita pe nepusă masă, am tot zăcut zile și nopți încercând să-i înțeleg rostul. Nici nu mai pot să plâng. Mi-e inima pustie, mi-e sufletul arid. Întorc fața de la lume și îmi cuprind singurătatea în brațe și în gând, șoptindu-mi vorbe blânde. Am tare obosit. Am îndrăznit să-mi colorez emoțiile toate, dansând cu degete fierbinți pe orice foaie, întrevăzând în negrul arătat de ele deja povești, năluci, iluzii, chiar și ele. Am îndrăznit să gust din jocul firescului la lumina becului când toate se adună, se complac împreună într-un subtil abstract mereu nevinovat, adesea de lume trădat. Singura trădare realmente maestoasă este față de tine însăți. Trebuie să știi să strădezi trecut, întâmplările care te-au jecmănit de viață, privirile și șoaptele înveninate, amorurile lungi și bine înfășurate în minciuni, prieteniile fine, dar iluzorii. Fii tu, așa cum ești, o cataplasmă caldă ce știe cum se stă pe o rană, fii aceeași lină mângâiere ce poate să adoarmă balauri neîmblânziți. Fii tu, nici când să nu ai teamă. Te vor vedea mereu așa cum tu nu ești, te vor zidi în ziduri desfrânate, te vor mânca mereu încă de vie, te vor vedea numai prin ciobul sparte. Azi aspun molos pe cea din urmă cărămidă, din zidul cel înalt, și voi privi cu detașare la toți ce vor voi să-l sară, uimiți, ori lacum după mine. Azi mă zidesc pe mine toată, o splendidă femeie ce nimic nu mai așteaptă ei se întâmpla. Am obosit cumplit, odată ce zidesc, mare-i păcat că împietresc. Aș spune da și poate aș regreta, dar nu mai îmi pasă. Și las trădarea în iubire să-mi fulece ce-a mai rămas din mine viu, să mă rănească ea din marele pustiu. Las inima să plângă ador și nepăsare.
Sunt Aniel Mars și vă invit la ultimele spectacole psihanalitice viitoare, Eu, Călugărul și Dumnezeu, și în tandem cu Singurătatea. Până atunci, aveți grijă de dumneavoastră.